încredere este un sistem dezvoltat și garantat de Trusted.ro care gestionează obiectiv feedback-ul cumpărătorilor verificați și publică o notă medie a magazinelor online. Iată care sunt fazele implementării sistemului feedback de către un magazin online atestat Trusted. Magazinul online introduce un script în pagina de confirmare a comenzii din site-ul magazinului. Câmpurile din oficiu sunt înlocuite cu datele reale din comandă. După ce scriptul a fost inserat în site, se activează pagina magazinului și aceasta va fi vizibilă pe site-ul feedback. Magazinul trece pe modul test. Dacă testul a funcționat, sistemul trece pe modul live. Iată cum funcționează sistemul. După 5, 7, 14 sau 30 de zile de la comandă, clientul primește un e-mail din partea sistemului nostru, dar în numele magazinului online, în care este invitat să răspundă la 3 întrebări și să dea note. Pe baza acestor note, se va calcula nota medie a magazinului respectiv. În cazul în care clientul dă o notă mică, acesta va fi nevoit să lase un comentariu în care să explice problema pe care a avut-o cu magazinul respectiv. Un client poate completa o singură dată acest formular și nu poate edita răspunsul după ce acesta a fost publicat. Dacă nota este egală sau mai mare de 6, aceasta se publică automat. Atunci când un client trimite un feedback negativ, reprezentantul magazinului online poate să răspundă clientului nemulțumit. Feedback-ul negativ va fi publicat alături de comentariul magazinului. În cazul acesta, clientul va primi un nou formular și, în cazul în care problema a fost rezolvată, el poate da o altă notă mai bună magazinului. Ambele note se publică pe pagina magazinului online, în schimb la media generală se ia în calcul doar cea de-a doua notă mai bună. Pentru a intra în contul de administrare, veți primi username și parolă. Dashboard-ul interfeței de administrare cuprinde o bară de linkuri către secțiuni și un tabel cu comenzi și feedback-uri primite de la clienții diverselor magazine online înscrise în program. Lista magazinelor cuprinde numele acestora, e-mail-urile de contact și linkuri spre feedback-ul primit și spre lista e-mail-urilor de solicitare de feedback încă netrimise către clienții care au comandat de la acele magazine. În acest ecran, există două metode de a filtra înregistrările din baza de date, după modul public sau privat al sistemului feedback pentru magazinele respective și după statusul modului de test. Un click pe numele unui magazin din listă ne duce la pagina cu înregistrarea magazinului. Acolo avem codul care trebuie trimis magazinului care dorește să implementeze sistemul, cheia API, informațiile despre magazin, opțiuni de schimbare a statusului. Shop activ înseamnă că magazinul online respectiv poate primi feedback de la clienți. Shop public înseamnă că opiniile și notele magazinului sunt afișate la feedback.trusted.ro. Modul test înseamnă că, la plasarea unei comenzi de probă, magazinul primește un formular de feedback care nu poate fi completat. Acest mod este folosit pentru a vedea dacă a fost plasat corect codul în site-ul magazinului. Într-un tab separat, veți găsi cheile API pentru exportarea datelor înregistrate de magazin și cheia API pentru integrarea în diverse platforme de e-commerce. Celelalte două taburi conțin codurile corespunzătoare widgeturilor ce pot fi afișate în site. Iată un exemplu de widget float. Dacă revenim la lista magazinelor și apăsăm pe review-uri, vom vedea lista opiniilor și notelor lăsate de clienți, fără să știm identitatea utilizatorilor. Aici avem data când a fost lăsat feedback-ul, numărul comenzii, notele acordate și comentariile. Revenim la lista magazinelor și apăsăm pe e-mail-uri netrimise. Acestea sunt e-mail-urile în așteptare, care se vor trimite clienților după ce expiră perioada dintre efectuarea comenzii și momentul când trebuie trimis feedback-ul. Magazinele pot seta această perioadă la 5, 7, 14 sau 30 de zile.
În acest tabel, putem vedea data comenzii, data când se va trimite e-mailul de feedback, numărul comenzii, adresa de e-mail a magazinului, prenumele clientului și județul. Adăugarea unui magazin online în sistem este simplă, trebuie furnizat numele magazinului, URL-ul, e-mailul de contact și parola inițială, logo-ul și un banner care va fi afișat în site-ul feedback.trusted.ro. Iată un exemplu de banner. Apoi, magazinul va fi selectat din listă și se vor activa sau dezactiva statusurile. Dacă doriți să adăugați încă un utilizator al sistemului de la un anumit magazin, dați click pe opțiunea din stânga, adăugați noul e-mail și selectați magazinul. Pentru a ieși din cont, mergeți în dreapta sus și selectați ieșire.